Nu știu dacă dumneavoastră cunoașteți, dar sunt sigură că vă place, pentru că la toate evenimentele eu cânt machedonește, armonește. Așa că să facem un trandafir, crește la firida mea pentru Cristian Mihai și pentru noastră. Hei, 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 bine, bine, bine ați venit și dumneavoastră. Bine așa? Haideți la dans! Vreau toată lumea pe ring! Nega prima! Trandafir crește la firida mea și s-apleacă frunzele lișor lungă pare care până la fruta mea și ți pare că vai moritor lungă pare care până la fruta mea și ți pare că vai moritor. Bine, bine! Așa, dragii mei! Muzică mișcare, muzică și veselie multă! Bine așa? Hai cu mine! Hai, bunicule! Hai, bunicule! Stau la masă, urcă-te ca să scriu, ca să scriu eu fruta al meu dor, ca să scriu eu fruta al meu dor. Lelele-licea pădurilor, ca să scriu eu fruta al meu dor. Lelele-licea pădurilor. Bine, bine! Haideți, para, para! Facem arată pe dumneavoastră și pe dumneavoastră la dans. Să vă trăiască!
atunci când suntem aplaudați. Ei, dragii mei, am și eu niște bunici. Să vină toți bunicii de mine aici. Haideți, bunicilor aici. Bunicii și bunicuțele să vină aici, haideți. Haideți. Bine, bunici! Hai bunicule aici. Și bunica? Hai bunicii de acolo, toți aici. Hai bunica, nu încoace. E bunica dumitale, ha? Să-ți trăiască. Să florească. De 40 de ani, să dea Dumnezeu și noi pe 11 facem 39 de ani de căsătorie. 11, lumea 11 nu e împlinit? Da. Nu-i la fel. 40? Aoleu, ce frumos! Deci suntem în acea... Nu face lângă mine. Cel mai tare din parcare. Pe bune, dacă nu ce... Ești extra. Pe bunic șef? Adică? Bunic și eu. Este bunic. Wow! Deci aia este măicuța, da? Și... soțul. Da, știu tot. Cunosc. De câți ani? 20 de ani. 14 ianuarie. Să vă dea Dumnezeu mulți ani fericiți. Dragii mei, pentru că v-am rânduit aici, nu v-am rânduit degeaba. Trebuie să vă cânt ceva, nu? Asta era treaba. Am un cântec așa de drag, pentru că eu sunt bunică de 5 nepoți. Adică sunt foarte drag. Da, așa. Și avem un cântec așa frumos, a capela, că să fie mai scurt, da? N-am să uit, n-am să mor, dragostea bunicilor, oricine și orice-ar face, sânge la nu se face, oricine și orice-ar face, sânge la nu se face. Să mă pita și
iubiți și să respectați. Dacă au plecat de acolo de sus, din cer, ei ne privesc și au grija noastră. Dacă aveți bunici iubiți, dragii mei, și respectați-i, că o să vă pară rău după ce nu o să mai fie aici. Și încă ceva, să ajungeți bunici ca noi. Să fiți binecuvântați de Dumnezeu cu prunci frumoși și sănătoși. Vă mulțumesc din suflet. Să fiți binecuvântați și mă bucur că în această seară am făcut parte din suita de artiști ai dumneavoastră și am avut și eu locul meu aici pentru că am fost invitată de bunica. Și vreau să mai cânt o bătrână într-o gară, dacă se poate să-mi dați tot pentru bunica, pentru străbunica. Aplauze pentru străbunica aici, pe care aveți străbunica. Pe care aveți. 77. 77, aoleu, ce străbunică tânără sunteți, aoleu, reveniți. Haideți ca să și mâncați, da? Haideți. Așa, eu vă doresc poftă bună, dragii mei.
aici să cânt și eu ceva pentru... Haideți că le vezi acolo la masă. Așa ca să și mănânci și eu îți cânt și tu mănânci. Și pentru nașul cânt. Am un cântec frumos care îl cânt pentru amândoi. Când așa capela, ca să fie mai scurt și mai, știți, nu vă... E bine așa, vă place așa? Vă place capela, e? Ok. Foaie verde, 3 milioane, mândra mea, Draga mea. doi voinici din Valea Mare, nașul și finul. Mândra mea, draga mea, oblică la vânătoare să vâneze căprioare mai mari. Căprioare n-au vânat, dar toată ziua mi-au stat mai mari. Oblică la vânătoare să vâneze căprioare mai mari. Căprioare n-au vânat, dar toată ziua mi-au stat mai mari. Și-n valea plină de soare, iau-ți așa, mândra mea, draga mea, erau două surioare, așa și fina. Mândra mea, draga mea, ușor sunețul la brâu, căra râsele la grâu mai mari. Și cu dragoste cântau, ciocârile gândau mai mari. Și voinicii ne-auziră, mândra mea, draga mea, și mi le luară de mână, mândra mea, draga mea, și în sărbătură veste, că-și-au la două neveste mai mari. Și-a la două surioare, cu ochii de căprioare mai mari. Și în sărbătură veste, că-și-au la două neveste mai mari. Cu ochii de căprioare, frumoasă nașa și fina mai mari.